Bine ai venit la lecția de șah, programul de pregătire de la zero la maestru. Ce este atacul prin descoperire? Care este principiul după care funcționează acest tip de atac? Cunoști cele 3 forme ale atacului prin descoperire? Dar cele 4 cazuri ale atacului descoperit? Care este diferența dintre atacul descoperit și șahul prin descoperire? Cum se poate executa morișca sau repetarea șahului cu câștig de material? Ce se întâmplă când efectuăm șahul dublu? Răspunsurile la toate aceste întrebări și multe altele le găsești în lecția dedicată atacului prin descoperire din programul de pregătire de la zero la maestru. Acest video este o sinteză a lecției respective care cuprinde peste 70 de minute de înregistrări și 100 de diagrame explicate pe larg. Dacă vrei să te perfecționezi în șah, accesează pagina noastră oficială și abonează-te la acest canal. Atacul prin descoperire se realizează cu 2 piese. Avem o piesă atacatoare și o piesă mască. Piesa atacatoare este o piesă cu acțiune liniară, iar piesa mască maschează raza de acțiune a piesei atacatoare. Piesa atacatoare creează amenințarea principală după deplasarea piesei mască. Piesa mască creează o amenințare suplimentară față de amenințarea principală a piesei atacatoare. Piesa mască poate efectua un atac asupra altei piese, un atac asupra regelui sau o amenințare de mat. Forța atacului prin descoperire este dată de combinarea celor 2 amenințări efectuate de piesa atacatoare și piesa mască după deplasarea piesei mască. Există 3 forme ale atacului prin descoperire: atacul descoperit, șahul prin descoperire și șahul dublu. Vom începe cu atacul descoperit, în care atacul principal îl face piesa atacatoare. În această poziție, piesa atacatoare este turnul, iar piesa mască este calul. Calul ascunde intenția turnului de a ataca dama. După mutarea calului, dama va fi atacată de turn. Calul trebuie mutat astfel încât să creeze o amenințare suplimentară atacând o piesă a adversarului. Calul din C6 nu este apărat. Mutând calul la B4, turnul atacă dama, iar calul creează amenințarea suplimentară atacând calul din C6. Dama este cea mai valoroasă piesă de pe tabla de șah după rege. Din acest motiv, considerăm că atacul efectuat de turn este atacul principal, iar atacul efectuat de cal este atacul secundar. După mutarea damei se pierde calul. În acest caz, piesa atacatoare este dama, iar piesa mască este pion. Piesa mască ascunde intenția de atac a damei. Prin împingerea pionului la E6 se creează 2 amenințări. Pionul atacă dama, iar dama atacă nebunul. Negrul e obligat să captureze pionul, iar dama albului capturează nebunul. Atacul asupra damei este un atac cu tempo, deoarece negrul e obligat să captureze pionul pentru a nu pierde dama. Prin simpla împingere a pionului la E4, albul reușește să efectueze un atac prin descoperire a nebunului asupra damei. Pionul mutat la E4 creează o amenințare suplimentară, capturarea nebunului. După mutarea damei, nebunul se va pierde. O situație interesantă apare atunci când ambele piese atacă o piesă adversarului. Prin mutarea cal de 7, albul efectuează un atac dublu cu ajutorul calului. După mutarea calului, turnul din B8 este atacat de cal și de nebunul din F4. Dacă negrul capturează calul, nebunul va captura turnul, iar dacă negrul va muta turnul din B8, calul va captura turnul din F8. Indiferent de răspunsul negrului, albul va câștiga calitatea. În acest exemplu vom vedea cum legarea unei piese se transformă într-un atac descoperit. Turnul din D5 nu poate fi mutat deoarece se pierde dama.
Acesta este legat relativ. Totuși, dacă turnul capturează nebunul, legarea turnului se transformă într-un atac prin descoperire a damei. După mutarea turnului, dama negrului se află în pericol. Indiferent de mutarea negrului, albul va rămâne cu o piesă în plus. Dacă negrul capturează dama, turnul capturează dama, iar albul rămâne cu o piesă în plus. În cazul în care pionul capturează turnul, albul va captura dama. Trecem la cel de-al doilea tip de atac descoperit când piesa mască efectuează un atac asupra regelui advers. Când regele este atacat, șansele de apărare scad foarte mult. Practic, trebuie eliminat șahul de pe tabla de joc. Din acest motiv, atacul prin descoperire este mult mai periculos atunci când regele se află în șah. În această poziție, piesa atacatoare a negrului este nebunul, iar piesa mască este calul. Prin mutarea cal C5, calul atacă regele, iar nebunul atacă nebunul advers. Cum șahul nu poate fi neglijat, albul e obligat să mute regele. După mutarea regelui, negrul capturează nebunul. Aici nebunul este legat relativ. Deplasarea acestuia pune în pericol dama. Prin mutarea nebun B5, albul atacă regele, iar dama atacă turn. Negrul e obligat să elimine poziția de șah de pe tabla de joc, ceea ce duce la pierderea turnului. Cel de-al treilea capitol al atacului descoperit este acela când piesa mască efectuează o amenințare de mat. Amenințarea de mat este cea mai puternică amenințare pe care o putem executa pe tabla de șah. Ea nu poate fi neglijată de către adversar, deoarece poziția de mat duce la terminarea partidei. În această poziție, regele negrului nu are niciun câmp unde poate muta. Prin mutarea nebună A5, albul amenință mat într-o mutare prin capturarea pionului C7 cu ajutorul nebunului. După mutarea nebunului, dama neagră se află în pericol de capturare. Cum amenințarea de mat este cea mai puternică amenințare care se poate face pe tabla de șah, negrul trebuie să blocheze amenințarea de mat. În acest caz, el va pierde dama. În acest exemplu, piesa atacatoare a fost dama, iar piesa mască a fost nebunul. Nebunul a efectuat o amenințare de mat asupra regelui advers, iar negrul a fost obligat să blocheze amenințarea de mat. Acest lucru a dus la pierderea damei. Și în această poziție, regele negrului nu are niciun câmp unde poate muta. În cazul în care este atacat, iar atacul nu poate fi înlăturat, intervine o poziție de mat. Cu ce piesă poate efectua albul un șah asupra regelui advers? Calul, ajuns pe câmpul E7, poate efectua o lovitură imparabilă de mat. Prin mutarea cal D5, albul amenință mat într-o mutare. Totodată, mutarea calului este un atac prin descoperire în care piesa mască este calul, iar piesa atacatoare este dama. Negrul trebuie să elimine amenințarea de mat capturând calul, ceea ce duce la pierderea damei. Capturarea damei duce la o poziție de mat. Cel de-al patrulea element al atacului descoperit este acela când piesa atacatoare creează amenințarea de mat. Pe cât de simplă este această poziție de final, pe atât de simplu este atacul albului asupra regelui advers. Slăbiciunea liniei a opta este problema de căpătâi a negrului în această poziție. Prin mutarea cal F5,
Albul amenință mat într-o mutare și capturarea calului. Orice răspuns al negrului duce la pierderea partidei. Calul nu poate fi apărat cu mutarea rege F8 deoarece urmează turn de 8 mat. La cal G6 urmează mat în 3 mutări. Singura salvare a negrului este deschiderea unei ferestre la rege. După F6, albul capturează calul. Bateria damă nebun este pregătită pentru atacul final asupra regelui. Care crezi că este mutarea care decide soarta partidei? Poziția regelui este slăbită pe câmpuri negre. Pătrunderea damei pe câmpul H8 duce la o poziție imparabilă de mat. În acest caz, piesa atacatoare este dama, iar piesa mască este calul. Care crezi că este mutarea câștigătoare? Aștept răspunsurile tale în comentariile acestei lecții. Așa cum am spus la început, acest video este o sinteză a lecției Atacul prin descoperire din programul de pregătire de la 0 la maestru. Cele 100 de diagrame ale lecției cuprind absolut tot ce ai nevoie să știi despre cele 3 forme ale atacului prin descoperire și mecanismele prin care poate fi aplicat acest tip de atac. Am terminat cu primul element al atacului prin descoperire. În continuare vom analiza cel de-al doilea element, șahul prin descoperire. În cazul șahului prin descoperire, piesa atacatoare efectuează atacul asupra regelui. Nebunul ascunde intenția turnului de a ataca regele advers. Pentru reușita atacului prin descoperire, piesa mască trebuie să efectueze o amenințare suplimentară. Prin mutarea nebun B7, turnul atacă regele, iar nebunul atacă turnul. Cum regele nu poate rămâne în șah, albul va captura turnul. Turnul este atacat de nebun și amenințat să fie capturat. Prin simpla mutare a pionului la E5, albul transformă amenințarea de capturare a turnului într-un atac descoperit. După această mutare, negrul va pierde nebunul. Pentru reușita acestui atac prin descoperire, albul trebuie să mute calul astfel încât să creeze cea mai bună amenințare asupra pieselor adverse. Atât nebunul cât și calul negrului nu sunt apărate. Prin mutarea cal D6, albul va captura nebunul, iar prin mutarea cal E5, albul va captura calul. Care crezi că este cea mai bună variantă? Capturarea calului sau capturarea nebunului? Care este mutarea câștigătoare a albului în această poziție? Ce trebuie să mute negrul pentru câștigarea acestui final? Care este cea mai bună mutare a nebunului în acest caz? În această poziție, calul este apărat de nebun. Prin împingerea pionului la C4, dama neagră atacă regele, iar pionul interferează între nebun și cal, lăsând calul fără apărare. Deși pionul nu a atacat nicio piesă adversarului, acesta a reușit să lase calul fără apărare prin interferența sa pe diagonala nebunului. Cel de-al doilea element al șahului prin descoperire este morișca. Ce înseamnă morișca în șah? Morișca reprezintă repetarea unei poziții de șah cu câștig de material, fără ca adversarul să poată împiedica această manevră.
În această poziție, turnul capturează pionul din B7. Singura mutare a regelui este pe câmpul A8. Urmează capturarea calului din E7. Această mutare este o mutare cu tempo, deoarece regele este din nou atacat. Răspunsul negrului este rege B8. După această mutare, albul revine cu turnul pe câmpul B7. Această manevră se repetă până când albul capturează ambii nebuni, după care capturează dama. Pentru a pune morișca în mișcare, albul va sacrifica un turn, după care diagonala nebunului este complet deschisă. Prin sacrificiul damei, albul creează o morișcă de cal care duce la câștig de material. Cum poate albul pune în mișcare morișca și ce poate captura el în acest caz? În continuare vom vedea un caz special de morișcă în care nebunul împreună cu calul efectuează un atac de mat asupra regelui advers. Totul pornește de la un sacrificiu de damă. Nebune 4 șah. Singurul loc unde poate muta regele este pe câmpul H8. Urmează cal G6 șah. Cal capturează la F8 un șah dublu. Cal G6. Cal E5. Singura mutare a negrului este rege H8 și cal F7 mat. Acest lucru a fost posibil datorită slăbiciunilor pe câmpul albe din tabăra adversă. Urmează să studiem cea de-a treia formă a atacului prin descoperire, șahul dublu. În cazul șahului dublu, ambele piese atacă regele. Când efectuăm un șah dublu, urmărim două scopuri: câștigul de material sau atragerea regelui în poziție de mat. Vom începe cu șahul dublu, care duce la câștiguri de material. Când vorbim de șah dublu, nu există posibilitatea de blocare a acestuia, iar regele este obligat să mute din șah. Capturarea pionului din C5 cu ajutorul pionului duce la o poziție în care regele este atacat de două piese. Pionul nu poate fi capturat de rege deoarece este apărat de cal. Singura posibilitate de a opri șahul este mutarea regelui. După mutarea regelui, pionul capturează dama. Prin mutarea turn C4, negrul efectuează un șah dublu asupra regelui advers. Așa cum am spus, în cazul unui șah dublu, regele este obligat să mute, iar negrul va captura turnul. Prin mutarea cal E8, regele este atacat de ambele piese. Ce observăm în cazul unui șah dublu? Chiar dacă ambele piese ale albului sunt în pericol de a fi capturate, acest lucru nu se poate întâmpla deoarece nu se pot captura ambele piese simultan. Singura modalitate de a scăpa de șah este mutarea regelui. Din acest motiv, piesele atacatoare se află în siguranță chiar dacă ele sunt atacate. Mutând calul la E8, acesta a interferat între cele două turnuri, lăsând turnul din A8 fără apărare. După mutarea regelui din șah, albul capturează turnul din A8. Prin sacrificiul nebunului, albul va reuși să captureze dama adversă.
Mutând nebunul la F8, albul reușește să efectueze un atac dublu asupra regelui advers, interferând nebunul între damă și turn. Regele poate scăpa de poziția de șah prin capturarea nebunului. Acest lucru duce la pierderea damei, deoarece, după capturarea nebunului, regele a interferat între damă și turn, lăsând dama fără apărare. În cazul în care regele nu capturează nebunul, urmează capturarea damei fără niciun fel de problemă. Nu întotdeauna piesele sunt aranjate pentru efectuarea unui atac decisiv. Simpla capturare a turnului din E4 nu duce la câștig de material. Am putea spune că negrul are mari șanse de câștig după capturarea pionului E5. Pentru câștigarea partidei, albul va sacrifica dama, obligând regele să ajungă pe o poziție defavorabilă. După capturarea damei, urmează șahul dublu cu ajutorul turnului și a nebunului. Albul recuperează dama sacrificată și cu un nebun în plus va câștiga acest final. În general, manevra de câștig cu ajutorul șahului dublu este următoarea. Se sacrifică o piesă pentru a atrage regele pe o poziție defavorabilă, unde poate fi atacat de ambele piese care execută atacul prin descoperire. Albul sacrifică turnul pe câmpul E8 pentru a atrage regele pe o poziție defavorabilă. După capturarea turnului, urmează cal C7, iar albul va captura dama. În continuare vom vedea cum este folosit șahul dublu pentru efectuarea unui atac imparabil asupra regelui advers. Regele se află pe o poziție defavorabilă unde poate fi atacat de ambele piese ale albului de pe coloana D. Prin mutarea nebun G5, regele este supus unui șah dublu. Ambele piese ale albului sunt atacate, dar niciuna nu poate fi capturată, deoarece regele este obligat să mute din șah. Singura mutare a negrului este rege E8. Urmează turn de 8 mat. Pentru a ajunge în poziția precedentă, albul sacrifică dama, atrăgând regele pe o poziție defavorabilă. După ce regele a capturat dama, urmează șahul dublu și ocuparea câmpului critic cu turnul, care va executa lovitura de grație. În continuare vom vedea câteva exemple în care matul intervine datorită acțiunii pieselor ușoare. După sacrificiul damei, regele este atras pe câmpul H7. Urmează șahul dublu efectuat cu calul și nebunul. Singurul loc unde poate fi mutat regele este pe câmpul H8. Cal G6 mat. După damă H6, regele este forțat să intre într-o plasă de mat. Urmează șahul dublu cu turnul și nebunul. O altă poziție tipică de mat cu cal și nebun este posibilă atunci când nebunul de fianchetă nu se află în locul său. În acest caz, regele este vulnerabil pe câmpuri negre, ceea ce duce la o poziție de mat în 3 mutări. Damă G7 șah. Atragerea regelui pe câmpul G7. Urmează cal F5, un șah dublu, iar după rege G8, cal H6 mat. Aici, dama neagră se sacrifică pentru deschiderea liniei A7. După capturarea damei, urmează șahul dublu și mat cu turnul pe câmpul H7. În cazul în care negrul nu captura dama și muta rege la G8, urmează damă H8 și cal H6 mat.
Deși pare puțin mai complicată, manevra de câștig a albului este identică cu cea din poziția precedentă. Te las pe tine să găsești continuarea combinației. Vom încheia această lecție cu exemplu clasic al matului sufocat. Poziția albului este complet pierdută. Negrul are superioritate materială și multiple amenințări de mat. Totuși, albul, fiind la mutare, va câștiga acest final, forțând regele să ocupe o poziție defavorabilă, sufocat de propriile piese. Cal H6 șah. Regele nu poate muta la F8 deoarece urmează damă F7 mat. După mutarea regelui la G8, urmează sacrificiul de damă. Damă G8 șah. Dama poate fi capturată de turn sau de cap. După capturarea damei, urmează cal F7 mat. Concluziile acestei lecții. Atacul prin descoperire se efectuează cu două piese. Piesa atacatoare este o piesă cu acțiune liniară, iar piesa mască maschează raza de acțiune a piesei atacatoare și creează o amenințare suplimentară. Forța atacului prin descoperire este dată de combinarea celor două amenințări efectuate de piesa atacatoare și piesa mască. Atacul prin descoperire are trei forme: atacul descoperit, șahul prin descoperire și șahul dublu. Atacul prin descoperire este un procedeu tactic extrem de periculos dacă este folosit corect. Așa cum am văzut în această lecție, forța atacului prin descoperire este dată de combinarea celor două amenințări efectuate de piesa atacatoare și piesa mască după deplasarea piesei mască. Următoarea lecție este dedicată atacului grupat asupra unui obiectiv. Pe curând!